mari, știi câte. Salutare, prieteni, deci noi aici facem lipire la panourile de bond. Asta e al combondul. Asta e domnul Vichea. Vichea, nu te încrunta. Zâmbiți așa, vă rog, frumos, da. Așa. Deci uitați-vă, deja 3 piese sunt montate. Se țin, nu cade niciuna. Garanție 30 de ani. Plus TVA. Nu, Vichea, iesă? Și bă, uite ce frumusețe, bă, băiat. Mâine luăm pe șala cu baterii. Așa, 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 tati.